Home Studio. Eu chef să stau acasă, iar e chef de plajă. Se uită pe mine, vreau să stau fără cămașă. Se uită pe mine, am succesul garantat. Mă vezi pe ecrane, zici că sunt televizat. Sunt televizat, am succesul garantat. Binecuvântat, poate chiar cel mai bogat. Încă sunt nearestat, dar voi fi televizat. Și încep să dau într-una cu 3 sticle de apă rece. În patul meu matrimonial se joacă lesbiece. Se joacă o oră, după le zic eu să plece. Când mă vede frate, imediat vrea să se aplece. Vrea să vină la mine, norocul să-l încerce. Eu chef să stau acasă, iar e chef de plajă. Se uită pe mine, vreau să stau fără cămașă. Se uită pe mine, am succesul garantat. Mă vezi pe ecrane, zici că sunt televizat. Face twerk într-una, dar nu știe că se pește. Face twerk într-una, frate, cu curul ne orbește. Eu am chef de business, iar e chef de show-tii. Îi zic despre mine, se gândește doar la prostii. Începe să-mi vorbească de vreo 30 de zotii. Îmi place să-i o dau neîncetat. Când mă uit la ea, are un ochi divorțat. Sunt televizat, am succesul garantat. Binecuvântat, poate chiar cel mai bogat. Încă sunt nearestat, pe tine eu vin să te bat. Eu